Ședința PNL, care a avut loc în sala mare a Casei de Cultură din Suceava și la care au participat aproximativ 1000 de persoane, s-a încheiat la ora 14:30. Participanții au fost îndemnați de liderii Gheorghe Flutur și Ioan Bălan să evite zona în care urma să aibă loc mitingul AUR. Aproape de ora 15, însoțit de prim-vicepreședinții Ion Lungu și Ioan Bălan, președintele PNL Gheorghe Flutur a urcat la etajul Casei de Cultură, unde, în prealabil, a fost amenajat un spațiu pentru întâlnirea cu George Simion. Liderul AUR nu s-a prezentat însă la discuții. Vă dați erou, dar sunteți fricos pentru că v-am așteptat și nu vă fac nimic, vă promit. Toți sunt plecați, am rămas 3 oameni aici. Nu pățiți nimic, veniți la o dezbatere civilizată. Dacă nu veniți, mai ușor în Bucovina cu zgomotul și cu circul. Nu va permite Bucovina și veți vedea asta la vot. Aici bucovinenii și sucevenii mi-au spus ceva. Abia ne-au băgat în priză mai tare să vedem ce înseamnă orizonturile extremiștilor care doresc să pună mâna pe țară. Așa ne veți înverșuna să intrăm mai repede în campania electorală în perioada următoare, în mod categoric. Iar eu, Gheorghe Flutur, apăr până în pânzele albe județul Suceava și Bucovina pentru că am muncit aici. Am 3 mandate de președinte unde sucevenii m-au ales cu peste 50% în deliberativ. Astăzi sunt proiecte de peste 2 miliarde de euro în județul Suceava, județul e un șantier. Astăzi județul Suceava are proiecte de autostrăzi, de spitale, de școli și lumea știe acest lucru și nu permit să vină cineva doar să jicnească, să țipe și să urle. Acest lucru nu-l voi accepta. La rândul lor, membrii AUR l-au așteptat pe Gheorghe Flutur la discuții în aer liber, unde au adus 6 scaune. Pe 3 dintre acestea au scris numele președintelui PNL Gheorghe Flutur, vicepreședintelui Consiliului Județean Suceava Neculai Barbă și a fostului vicepreședinte Cristi Crețu, cercetat în prezent pentru luare de mită. Sunt oameni de la Vatra Dornei, sunt oameni de la Moldovița, sunt oameni de la Milișeuți. Sunt oameni din tot județul, de la Pătrăuți și sunt oameni din tot județul, de la Rădăuți până la Verești. Domnul Flutur, care acum stai în live pe Facebook, am schimbat rolurile. Vino aici între oameni și răspundele la întrebări. Lasă Facebook-ul, lasă acolo unde ție cald și bine, coboară cu picioarele pe pământ, domnul Flutur. De live-uri pe Facebook mă ocup eu, dacă vrei îți dau lecții. Pentru că am înțeles că au pregătit undeva în centru Sucevei, unde este mitingul dumnealor, niște scaune pentru dezbatere. George Simion, domnule președinte AUR, vreau dezbatere civilizată fără galerie. Eu nu am nevoie de galerie, nu sunt omul care să apreciez zgomotul, ci trebuie să discutăm în liniște soluțiile oamenilor. Nu vreau show, nu vreau de aici rating, ci vreau soluții. Dacă nu veniți, înseamnă că nu doriți o dezbatere, ci doriți un spectacol, un circ. În jurul orei 16, flancat de mai mulți jandarmi, Gheorghe Flutur a ieșit din Casa de Cultură și i-a transmis un mesaj lui George Simion de pe treptele clădirii. Ulterior, s-a urcat într-o mașină care l-aștepta pe strada Nicolae Bălcescu, închisă pentru circulația rutieră la ora respectivă. George Simion, te aștept la Casa de Cultură, eu sunt aici, sunt bărbat și mi-asum să lupt pentru Bucovina. Ai scos o hârtie că vrei Bucovina înapoi! Eu o vreau înainte spre lumea civilizată, nu înapoi la ruși! Oameni buni, suntem pașnici bucovinenii! Nu vă luați după extremiști! Doamne ajută și gândul cel bun! Trăiască România normală! O să mai așteptăm 45 de minute aici pe Gheorghe Flutur, pe președintele Consiliului Județean, care ne-a invitat unde-i calci bine, înăuntru. Noi, spre deosebire de el, nu suntem trădători să ne ducem unde-i calci bine și să ne lăsăm oamenii în urmă.
Dacă vrea să ne răspundă, să le răspundă fiecăruia dintre cei pe care îi veți auzi astăzi aici, care au probleme care dor, de la groapa, de la Mestecăniș, până la podul de la Milișăuți, până la drumul de la Liteni, moara și groapa de gunoi, moara. Județul ăsta e plin de probleme și n-a venit George Simion să le inventeze, o să le auziți din gura oamenilor care sunt în acest județ și care au fost dezbinați, care au fost infiltrați, care n-au fost lăsați să organizeze o opoziție față de Gheorghe Flutur în acești ani, pentru că și PSD-ul și PNL-ul, așa cum scrie acolo, sunt împreună și l-au ținut pe Gheorghe Flutur la conducerea acestui județ. Vă amintim că pe 24 ianuarie George Simion a venit la Suceava și, însoțit de sute de persoane, i-a cerut demisia lui Gheorghe Flutur din funcția de președinte al Consiliului Județean Suceava și a anunțat că AUR organizează un miting la Suceava duminică 28 ianuarie. Pe 25 ianuarie, liderul PNL a declarat că va fi prezent în centrul Sucevei pentru a-l confrunta pe George Simion. Ulterior, Gheorghe Flutur i-a cerut președintelui AUR să participe la o discuție în format 3-3 în Casa de Cultură. În replică, George Simion a spus că va participa la discuție cu condiția ca PNL să nu organizeze duminică o contramanifestație.